După ce ploile abundente din ultimele zile au făcut ravagii în curțile gospodarilor, intervenția unui echipaj al detașamentului de pompieri din Roman a fost solicitată luni, în cartierul Nicolae Bălcescu, pentru a scoate apa din beciurile caselor. În data de 6-a am fost solicitați pentru înlăturarea efectelor inundației și anume evacuarea apei din 4 beciuri în localitatea Roman, strada Mărului. Ne-am deplasat la locul solicitării cu o aută specială, 3 subofițeri, 2 motopompe. În prezent lucrăm la evacuarea apei dintr-un beci. Am evacuat apa din celelalte beciuri și în momentul de față lucrăm pentru lichidare. Constantin Cârmaciu, unul dintre locatarii de pe strada Mărului, își amintește că în trecut exista un șanț de captare a apelor pluviale, care pe parcurs a fost înfundat cu diferite gunoaie și pământ aruncate de unii dintre cetățeni. Acum, unica soluție ar consta în desfundarea acelui șanț. De ploaie, sigur. A fost un canal aici făcut de 70 de ani, armată făcută. Trăia tata Dumnezeu să-l ierte, da. Că a fost și el cu un punct de este pe la partid, pe la asta, că a făcut cu armata, din cauza unui șanț, care a fost în spatele caselor, așa, și lumea l-a acoperit acum. Cu ce s-a înfundat? Cu ce? Cu gunoaie. Cu gunoaie au aruncat gunoaie acolo? Da. Ia uite. Ia, fă-i până aici. Mă duc să spun, să vină, să facă... Dar acum nu poate intra atunci, nu poate intra cu utilajul, că se blochează acolo, nu? E mălit tot. Nici Elena Gogu nu se consideră mai norocoasă. Culturile semănate în grădina ei sunt distruse, iar apa acumulată a format mici lacuri în curte. O zi, două, dacă stă apa în pământ, așa, gata, s-a terminat. Nu mai iese nimic, da? Ce vrea Dumnezeu, așa e face. Dar cum credeți că s-ar soluționa această problemă? Ce ar trebui să se facă? Ar trebui să facă șanțul, cum a fost înainte. A fost un șanț înainte? De câți ani domiciliați aici? 50 de ani de acolo. Și înainte era un șanț, spuneți, care era utilizabil. Dar cum? Da, ieșea cu un fundul grădin la mine, iese șanțul. Vecinul ăsta l-a asupat. Și la vecinul ăsta nu i-a asupat, încolo l-a asupat el. Cine l-a asupat? Le-a decât oamenii sine. Cu ce? Cu pământ. De ce le-au asupat? Aveți vreo explicație? Ați vorbit cu ei? Nu, de ce? Că n-aș mai ploaie și n-aș mai ieși și n-aș mai... Pompierii intervin de fiecare dată când sunt solicitați să evacueze apa din curțile și din beciurile oamenilor. Zilele trecute și alți cetățeni domiciliați în cartierul Favorit sau în cel Lipovenesc au solicitat ajutor. Inundațiile sunt favorizate nu doar de ineficiența șanțurilor și a canalizărilor, ci și de adâncimea la care se găsește pânza freatică.